Du-te înapoi acum. Mă, ce patinează. Du-te înapoi, Iordache. Nu mai pot. Hai, Neagu, te urci pe cadru. Du-te, dracu. Vino, mă, cu apă. Nu, hai, băi. Hai că mă urc eu. Da, eu sunt greu. Iată, mă. Dă-te dracu la o parte că am puțină treabă. Cârmă, unde și ai? Aici. Hai, treci pe aici. Să chiar trece să cer în gura lui. Ce-ai pățit? Îmi pun bașterul. Să luăm pe pasca. Bă, mari, bă. Vezi, nu sunt mișto. Vine, mă, lăsa-mă. Da, Că vrei să o lași în gândul. da, da. Ce? Ce, ia pleacă, dracu. Pasca e... De ce? Ia, mă, nu. Hai, plâng, stai și tu. Da? Da? Nu, mă, că pe aia trebuie să-i bag 5 kg. S-a dus roata, mă, să zice pe față. Am vrut să săr, dar n-am putut. Mari, Steago, nu sări cu aia. Nu, săr, mă. Dă-te, mă, la o parte. Hai, Hai, fărâmatul. Schimb Lasă-o capul. dracu acolo. Oh, ce-al, mă. O, Ce dracu. aici pune frână? Vine cât în viteză? Du-te, mă, pe partea aia altă. La față. Ia uite-le. Nu-i așa. Ce-ai pățit, mă? Uite Eu așa. nu o să vedem.